Salutare, oameni buni! Bine v-am regăsit la un nou minunat episod. Astăzi o să vă arăt un mod care nu e așa de fain, e micuț, dar poate da multe chestii. Hai să vedem, deci există farfurii ioi. Da. Water of glass. Am înțeles, deci ăsta nu poți să le pui, dar e fain, mă. Am o întrebare, pot să pun mâncare? Ia. Hai să luăm bread, ăsta și ăsta. Ba, lasă-mă, mă. Nu, lasă-mă. Și da, nu merge. În fine. Da. În fine, mai am alte moduri. Îmi pare rău pentru ăsta. O să ne vedem data viitoare. Apăsați pe butonul like, dați subscribe. Cei care nu sunt abonați nu mai trebuie să facă asta. Și restul să se aboneze. Pa!